Bună! Sunt Roxy și bine ați venit în bucătăria mea! M-am gândit că astăzi să facem o ciorbă de văcuța. I-am pregătit toate ingredientele, respectiv o bucățică de carne de vacă, pe care o să o cocuța mă aprobă, după cum auziți. O să o iau de pielițe. Am avut niște roșii amărâte prin frigider, morcov, cartof, ardei gras, ceapă, țelină, aici într-un colțișor, țelină cu pătrunjel, bineînțeles leuștean. Mai am, nu e singurul, dar nu mi-am încăput pe fund, ci că n-am fundul destul de mare. Să ne apucăm de treabă. Eu mi-am tocat și legumele, mi le-am pregătit. Cartoful de aici l-am tăiat cu bulețe, deci toate tăiate micuțe așa. Îl voi pune în apă ca să nu se înnegrească. Și voi pregăti carnea, o voi pune la fiert. Și am pus oală cu apă rece. Bucata de carne dau și focul mare. Bucata de carne am luat cât am putut din pieliță. Nu de alta, dar abia mi s-a scuțiseră cuțitele. Mi-a scuțise soțul cuțitele și, sincer, mi-a fost cam frică să mă bag mai mult. Deci, o lăsăm să fiarbă. Începem, adunăm spuma. Și vedem în continuare ce mai facem. Dacă sunteți curioși, stați cu mine până la final. Eu voi lăsa bucata să fiarbă cam o oră, cred. O să mă uit după o oră la ea. Dacă e fiartă, e ok. Punem restul ingredientelor. Nu e fiartă, o mai lăsăm. Ne revedem puțin mai târziu. A început să fiarbă. Adunăm spuma. După care urmărim, o mai învârtim, o mai amestecăm, luăm toată spuma și o lăsăm să fiarbă, cum spuneam, o oră și jumătate, depinde de bucată, depinde de mărimea bucății de fapt și depinde dacă a fost vită, vițel. Eu, după câte știu, bucata asta a fost de vițel. Avem locul nostru de unde știm ce luăm, de țară, luăm ouă, luăm cărniță de porc, luăm vițel. Deci acoperim dacă nu mai face spumă și lăsăm să fiarbă până este gata. Vă spun când termin de fiert, când se termine și voi pune legumele cât am fiert-o. A trecut o oră, cărnița mea este gata, am verificat-o, am scos-o pe un fund. O voi tăia bucățele, așa cum preferăm noi, doar să le băgăm în gură, nu să stăm să tăiem în farfurie. Voi pune înapoi în zeama în care a fiert. Voi adăuga și legumele, vă arăt. Deci întâi tăiem carnea, este acum scoasă din oală și e super fierbinte. Deci eu așa o tai, bucățele mici, tai cărnița și revin. Am tăiat cărnița pe care o voi pune în oală. Cum spuneam, bucățele cam așa. Deci am adăugat cărnița. Tot acum vom adăuga și legumele pe care le-am tăiat. Morcov. Hai, bâlde-bâc, nu sări pe mine. Să-l pară acasă, ce Dumnezeu. Țelină, pătrunjel, păstrânac. Deci nu le fi pus într-o farfurie, nu știu, de șmecheră ce sunt. Ardei gras roșu. Și ceapa. După ce le punem, 20 de minute, 15-20 de minute cât fierb legumele, o lăsăm în pace.
Tot acum îi pun și niște tije de leuștean. Ia, le dau pe jos, că fac ca nebunele în toate părțile. Wow! Eveniment! Deci nu am dat pe jos. Am uitat să vă spun că eu am pus și puțină sare la început, când am pus carnea la fiert, după ce am luat spuma. Și acum, cum spuneam, lăsăm să fiarbă cam 15-20 de minute până sunt și legumele fierte. Acoperim, focul mic și lăsăm la fiert. Și de ce să nu o comit? Am uitat să pun ceva. Cartoful, pe care l-am ținut separat în apă. Tot acum am pus și borșul la fiert. După câte știu eu, borșul se pune fierbinte sau fiert înainte. Deci așteptăm să fiarbă. Au trecut cele 20 de minute, legumele sunt fierte. Pun și tentativa de roșii. Tot acum pun și un pic de borș. Borșul puțin câte puțin, ca să nu ne sară ochii. Lăsăm să dea un fiert, un clocot, potrivit de sare. Și cam asta e tot. Ciorba a mai stat 5 minute pe foc. Am gustat, am potrivit-o și de sare și de piper. Și acum am luat un ou, l-am bătut. E ou de gâscă, de rață, și mai avea eu cu gâștele. Am mai zis o dată de gâscă. Și pentru că este gălbenuș prea dens, voi face așa un pic. După care turnăm ușurel. Hai să scoatem și lingura. Asta mai împiedicată decât de obicei. Hai mă, curci, mă, hai mă, gică, mă. Și uite așa fac. Focul mic. Las, da, sticiulică, da, mămica. Las un pic. Am curățat bine și asta. Și ultima parte, leuștean. Opa, am stins focul. Leuștean la greu. Punem capacul, lăsăm câteva minute la infuzat și ne așezăm la masă. Așa arată ciorbița mea. Am stat un pic cu capacul. Am pregătit și un bol în care ne place să mâncăm ciorba de vită. Și acum, hai să vedem ce am făcut. Noi o mâncăm mai strecurată, ca să spun așa. Adică nu foarte groasă, cu multe borodine, cu tăiței sau chestiile astea. Punem și un pic de leuștean, iarăși. Și pentru că nu am fost pe fază să-l tai din timp, mi-am luat foarfeca pentru verdeață. Și vom pune direct.
Deci miroase într-un mare fel. Să și gustăm sau nu gustăm? Gustăm, că trebuie să vedem ce am făcut. Să vedem. Am fost șmecheră sau n-am fost șmecheră? Sper să nu frigă prea tare. Mamă! Mamă! Deci, trebuie încercată. Trebuie neapărat încercată. Te scoală după boală. Este acră cât trebuie. Leuștea nu face toți banii, cred, după gustul meu. După termite, cred că Vita o să facă toți banii. Dar fiecare cu gustul lui, știți cum e cu gustul, nu te poți în gustul omului, dar nu poți continui, că nu-mi permite religia. Asta e ciorbița mea de astăzi. Dacă sunteți curioși ce o să fac data viitoare, vă invit să mă urmăriți în continuare. Roxy Cinela vă pupă! Ciorbița mea abia așteaptă să fie mâncată. Sper să încercați rețeta. Este foarte bună. Vă aștept în comentarii cu păreri. Să aveți poftă și dacă o încercați, baftă. Dacă nu o încercați, mai gândiți-vă. Este super bună. Vă pup!